Vă salut! Cu voi este Neamțu. Astăzi vom pregăti paste japoneze, sau, cum se spune la moldoveni, tocmași de soie. Cam așa arată pastele noastre și astăzi le vom pregăti cu criveci. Sper să primească foarte bune. Mai avem nevoie de 2 bostanei și 3 morcovi. Verdura trebuie spălată și curățită. Eu voi folosi acest cuțit. Așa că luăm verdura și începem a curăți. După ce am curățit verdura de coarjă, trebuie tăiat așa cum se vede în imagine. Pentru a ajunge la așa rezultate, eu folosesc cuțitul cumpărat de la Costea de la piață. Primul lucru care trebuie să-l facem să punem un pic de ulei în tigaie. După ce am lăsat vreo câteva minute să încălzească tigaia, punem crivecele și amestecăm până când se face de culoare roz. Între timp, pregătim pastele. După ce s-au prăjit crivecele, trebuie să le scoatem, pentru că mai avem nevoie de tigaie. Acum, luăm verdura și o punem la prăjit până când se face moale. Eu de obicei mai pun un pahar de apă. Amestecăm vreo câteva minute până când se face verdura moale. Pastele se prepară în felul următor. O cratiță cu apă o punem la foc până clocotește. O stângem și punem pastele noastre. Luăm un capac sau o farfurie și astupăm și lăsăm așa vreo câteva minute. După ce verdura s-a rumenit, adăugăm crivecile și vom avea nevoie de sous de soie. Adăugăm după gust. Și a venit rândul să adăugăm pastele noastre. Amestecăm vreo câteva minute și aproape sunt gata. Stângem focul, astupăm cu un capac și așa așteptăm vreo 5 minute. Acum cina noastră este gata. Vom savura mirosul. Este foarte gustos. Vom adăuga sous de soie pentru a fi mult mai bun. Are un gust special și așa e de bun. Mua! Ciao, cacao, rебята, cu voi a fost Neamțu, așa că dacă v-a plăcut video ăsta, dați like și distribuiți și coment. Ciao!